Societatea noastră Tibiscus, sub denumirea de Societatea Literar-Artistică, s-a înființat în anul 1990. De altfel, eu o perioadă am fost director la Casa de Cultură Doina, unde am înființat un cenaclu literar și am editat o publicație, Cumpăna. Dintotdeauna am avut ideea să facem o societate literară independentă, să nu depindem de nimeni, de nicio societate politică și așa mai departe. Și atunci când s-a ivit ideea, în 1990 am înființat Societatea Literar-Artistică Tibiscus. În anul 2005 s-a inaugurat această casă românească, unde este sediul societății noastre. Casa a fost donată societății noastre de fiii domnului doctor al Uzdinului Petru Dimcea. Fiii lui, Dorel și Dan, trăiesc departe de Glia Străbună. Unul este medic specialist pe insula Cipru și celălalt, Dan, trăiește în Paris. Este specialist în inteligența artificială și lucră la o mare firmă, nici nu mai știu care e. Au donat Casa Românească pentru activități culturale. Societatea noastră, Tibiscus, este organizatorul mai multor manifestări culturale. În primul rând, cea mai importantă, cea mai de amploare manifestare este Festivalul Internațional de Poezie Drumuri de Spice. Anul acesta va fi organizat pentru a 33-a oară și la festival au luat parte nume sonore a poeziei. Apoi organizăm un simpozion internațional Oameni de seamă ai Banatului, organizăm întreceri ale copiilor la recitare, Buna Vestire și multe alte manifestări, în total 33 în cursul unui an. Chiar avem un festival de bere, un festival al răchiei, întreceri la prepararea ciorbei de pește și altele. Apoi avem o bogată activitate editorială. Publicăm cărți în limba română și în limba sârbă, publicăm foaia noastră, care apare de 36 de ani, se numește Tibiscus, și avem o bogată colaborare, mai ales internațională, cu organizații similare, culturale, din patria mamă România și nu numai. Avem mulți membri, atât la Uzdin, cât și în afara Uzdinului, și avem în jur de vreo 150 de membri onorifici. Festivalul Internațional de Poezie Drumuri de Spice se organizează începând cu anul 1994. La acest festival se conferă mai multe premii, printre care și Marele Premiu pentru Poezie Sfântul Gheorghe. Manifestarea are loc la sfârșitul lunii iulie. Apoi avem festival de colinde, avem zilele presei bănățene, avem colocvii literare, avem, după cum am amintit, și festivale populare, Fest cu berea, Festivalul Berii, apoi întreceri la Ceaun, apoi avem festivalul fasolei cu costițe afumate, lansări de carte, expoziții și multe altele, căci primim și vizite a prietenilor noștri din patria mamă România, care vin aici la diferite manifestări cu care ne mândrim. Totul acesta, ce v-am spus, noi publicăm în foaia noastră Tibiscus și care a devenit un adevărat tezaur, un muzeu, un patrimoniu pe care îl păzim, păstrăm spre neuitare. La cor, când v-am spus 65 de ani, am primit și premii acum la fost festivalul la Uzdeni. Plăcut, una alta, învățători mizini, eram la școală, am terminat clasa 8-a. Vitule, vrei să cânti la cor, la dans, la... Da, vreau, că am cântat. Așa că m-am dus la dans, m-am dus la cor, am cântat tot timpul, și cu ai tineri și cu ai bătrâni. Și la biserică am cântat. S-a întâmplat că era timpul că n-am putut, am fost ocupat. Ei, dar vreau să spun că 65 de ani, acum am căpătat anul ăsta, în august, cel mai activ
din Uzdeni la cor. Fiecare i-am pus așa de la el bani, că nu s-o prea căpătat, nu au dat atenție la bani să ne dea așa, nu. Este așa că m-am dus în toate părțile. Atunci când era toate festivalele, v-am spus, care au fost în românești, ne-am dus și la ale sârbești. Am fost în Zagreb. În Zagreb adică, trebuie să spun, am fost în Ruski Cristor, acolo au fost noi în românești, iarăși în sârbește. În Zagreb, am fost în București, Mamaia, Efore Nord, Efore Sud. Am fost 15 zile acolo, în costumat, și la București 5 zile am avut în București. Restul am avut la mare, în tot locul așa, până s-a terminat aia. Ba chiar unii ne întreba că suntem profesionaliști, că s-a făcut un obicei de nuntă, cum e obiceiul de nuntă la Uzdeni, și așa s-a făcut. Este dar și costum internațional, de ăștia românesc. Și așa că am fost în toate locurile, am fost cu Tibiscus, la Alba Iulie, când la ei primul, atunci s-au împreunat România cu a lor treaba. E și așa că am fost în toate părțile. Nu mai vorbim și până la noi, până aici, în Serbia, în Voivodina, în tot locul. Așa că am fost activ în tot locul, de-aia vă spun așa. Limba pe care noi o vorbim este limba literară românească. Ea nu diferă cu nimic de limba literară care este în patria mamă în România. Însă aici noi vorbim în dialectul bănățean. Dialectul bănățean este prezent în satele noastre de aici, din Banatul sârbesc, precum și în Banatul românesc. Noi ne desfășurăm activitatea atât în limba română literară, cât și în dulcele grai bănățean, pentru că atât publicând cărți de poezie dialectală, precum și am avut o publicație, Graiul Bănățean și Scărpinatul, care din păcate s-au stins pentru că nu sunt bani. Dar, repet, noi ne desfășurăm activitatea în limba literară. Am început să scriu poezii că îmi plac bancurile și un banc, ca să-l spuni, îl ține minte și nu așa, am făcut din banc, am făcut o poezie și toate poeziile care le-am făcut sunt legate de Uzdeni, toate sunt întâmplări, nu sunt luate întâmplări, se spune din satul veșin, nu. Măcar să fi fost în satul veșin, e de la noi. N-am vrut să ofenzez pe nimeni prin aia că spun că sunt mai răi decât noi sau mai bețiși sau ceva să spun. Așa că multe sărbători, multe de-așa se trecuce prestă prin poezie la pictură. Eu am început târziu de tot, că eu m-am ocupat cu mecanizația, am fost a meu, m-am ocupat și ca mecanizator, am făcut din combine de bătrâne alte mașini și am început să scriu poezii. M-am gândit să nu fac cheltuială care spune poeziile, care le citește, să duc numai pe la întreceri. Și prima carte de poezii să o fac în manuscris. Poeziile, toate care le-am scris, au un gust de humor, că altcum nu le citește nimeni, nu citește nimeni un bla bla. Dacă de o poveste în versuri, să vadă despre ce se lucră, dar am scris numai poezii în grai. Nici o poezie n-ai scris-o care nu... Am putut să scriu că nu știu eu mai bine cât mie română. Am scris-o numai de-aia și de picturi, numai picturi de-astea. Nu am făcut picturi abstrate, n-am făcut, eu știu, moderne sau ăsta. Și nici o pictură nu e făcută de pe altă pictură sau de pe altă fotografie. De exemplu, vedere, acum spun, m-am ocupat și cu fotografia, cu aparatul, am fotografiat când am fost la școală, că n-am avut bani, am fost din familie săracă și n-am avut bani ca să mă întrețin și eu prin 3 ani la școală. Așa că am lucrat, am ajutat ca fotograf. Da, picturile sunt lucrate în temper, pe pânză. Nici n-am lucrat nici pe sticlă, nici pe
lemn, nici spre lesonit, nici spre nimic, numai prăpânză și asta mă ocup. Dar eu m-am ocupat cu desenul prin clasa 7-a, 8-a, numai am desemnat portrece de fotografii. Au avut careva vreun moș bătrân și-au murit și nu au avut o fotografie mică din buletin sau de, și o să aibă mare pe taica. Și aia am lucrat pe bani. Așa am. Picturile sunt întâmplări adevărate care s-au petrecut cândva ca să rămână în amintire la cineri. Eu, de exemplu, o pictură, asta prima se cum se făceau boboloșii, cum se spunea la noi, sau floricelele, la stradă. În vinerea Paștelui, Velichipeta, cred că ăsta, lumea o postit. Dacă nu o postit așa, postul Paștelui de 6 săptămâni, 7 câtâi, vinerea aia lor postit. Și atunci mâncau boboloși sau cochițe și ăsta, ori buturchie, aia a fost voie, nu a fost oprit. Nu în sămâni, nu nimic. Și aia am făcut așa. Acum copii care, zicem, de 18-19 ani, mă întreabă careva, ce face baba? Fierbe ceva oală de ține pe foc. Zic, nu face boboloș. Haide, lasă-mă, pe mine boboloșul se cumpără la prăvălie, la marchet. Cumpără. Avem o bogată arhivă de fotografie, mai ales de fotografie veche, apoi avem o bogată arhivă a scriitorilor în Dulcele Grai Bănățean. În ceea ce privește fotografia veche, avem o expoziție intitulată Fotografii care mi-au marcat existența și perechi uzdinene. Și avem multele alte, pentru că noi, în cadrul Casei Românești, a Societății Tibiscus, avem și un fotoclub care se numește Constantin Șoșdean și care în fiecare an are o colonie foto. Membrii noștri, în jur de 20, se plimbă atât prin Serbia cât și prin România și fac poze peste tot unde ajung. Membrii noștri sunt din Uzdin, majoritatea, însă și din alte părți. Consiliul nostru are 25 de membri, adică locțitor de președinte este Elena Maria Murgu din Timișoara, 3 vicepreședinți sunt Florin Șuboni, care trăiește în Germania, Teodor Rămianț din Uzdin și Nicu Toma din Timișoara și secretar este Constantin Murgu, tot din Timișoara. Eu sunt președinte încă din anul fondării, din anul 1990. Membrii sunt și țărani, și profesori, și muncitori, și elevi, și studenți, așa că avem o conducere și numerică, dar și mobilă, care este foarte activă.